Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Adriana. După cum bine mă știți de pe celălalt canal, Ferma Grădina Bio, am hotărât să fac o filmare să o postez și la mine. Astăzi facem un grătar. Mie îmi place foarte mult să gătesc. Și acasă fac tot felul de rețete pentru noi și pentru fetiță. Și astăzi am hotărât că facem un grătar. Am luat câțiva mici și voi face o salată de vinete, ciupercuțe și dovlecei pe grătar. I-am tăiat mai grosuți ca să pot curăța această crustă care s-a făcut un pic arsă. Te-a fript? Da. Da? Hai să udăm în grădină. I-am luat fetiței un pistol cu apă și vrea neapărat să ude în grădină. Să ne ude grădina, să ne ude dovleceii și roșiile și ce mai avem pe acolo. Acolo, fetița. Da, fetița mea va merge cu noi să ude în grădină. Hai, ia-o pe aici după mami, ia-o pe aici așa, să udăm dovlecelul. Să nu calci pe plântuțe, da? Pe dovlecelul nostru. Hai, udă-l. Deja să-l cum dovlecelul ăla. Da, hai să udăm dovlecelul. Să vedeți ce dovlecel mare o să se facă acum, că l-a udat ea. Acolo le răcini. Da. Spăl pe ăsta, spăl. Așa. Hai după mami pe aici. Udăm și acolo. Da, udăm și acolo. Am avut un cuib de cartofi pe care l-am scos. Și ia uite. Doi cartofei. Bine, ceilalți sunt puțin mai mari. Dar ăștia au rămas aici, din prea mici. Să-i mai luăm, că nu-i putem mânca. Sunt prea micuți. Că au stat la soare, mama. Avem ceapă în grădină. Avem niște porumb, care încă n-are ștulete. Și niște floare a soarelui. O să intru și eu aici. Acestea. Ardei, hai udă-l și pe ăla. Are de cine? Așa, la rădăcină, da. Acestea. Merge treaba. Tot ardei. Vom scoate la ardei pentru că udă fetița. Acesta este primul meu video. Dacă vreți ceva anume să filmez, îmi puteți scrie în comentarii. V-am zis încă nu m-am hotărât ce voi posta. Cred că de toate la început, până mă voi axa pe ceva. Acesta a fost videoul meu. Dacă nu sunteți abonați, vă rog să vă abonați. Și n-ar strica să-mi dați și un like, așa de încurajare, fiind primul video. Vă mulțumesc și ne vedem la următorul video. O zi bună!